Bun găsit, dragii mei scorpioni, la o citire atipică de această dată. Este pentru aceia dintre voi care ați pornit, să spunem așa, pe drumul acesta spiritual. Este o citire legată de mesajele îngerilor, ghidările pe care ei vi le pot da pentru luna noiembrie. Haideți să vedem cam ce v-ar transmite sufletul vostru, spiritul vostru în acest moment. Este un oracol care, cel puțin la mine, a făcut întotdeauna sens mesajul primit de la acest oracol. Iată, pentru voi, este un mesaj legat de a 10-a chakră. Cea de-a 10-a chakră este localizată în planul astral. Poate unii știți ce sunt alea chakre, poate alții nu știți, dar e important mesajul transmis. O poți deschide modificându-ți complet alimentația, căci acest centru energetic este sensibil la tot ceea ce mâncăm și bem. Eliberează-te de dependențe și de toate obiceiurile alimentare nefaste pentru sănătatea ta. Meditațiile tale vor fi mult mai profunde. Cu siguranță, acest mesaj este pentru aceia dintre voi care știți și sunteți conștienți că e nevoie să schimbați ceva la alimentația voastră. Poate sunt anumite dependențe de dulciuri, de băutură, de fumat și așa mai departe, de care e nevoie să vă eliberați. Eu cred foarte tare în aceste mesaje că nu vin întâmplător și sunt sigură că sunt printre voi care vă regăsiți. Haideți să vedem ce mesaj vă transmit îngerii pentru luna noiembrie. Este o lună în care ți se recomandă să petreci mai mult timp singur sau singura, în natură. Poate gândindu-te asupra dorințelor tale, a intențiilor tale. Roagă-i pe îngeri să dobândești, să te ajute, să dobândești o perspectivă mai pozitivă. Nu știu de ce simt aici că scorpionii sunt cumva în acest moment într-un punct al vieții lor în care parcă vă lipsește speranța. Poate fi, bineînțeles, o lună în care, de fapt, ați ajuns în acest punct ca să vă întoarceți la voi. Poate este nevoie să vă întoarceți către voi și să vă revizuiți dorințele pentru această viață. Să știți că dacă nu știm ce dorințe avem, Dumnezeu nu știe ce să ne dea. Foarte important pentru tine, luna noiembrie te ajută să mergi înainte. Iată din nou, așa cum am simțit încă de la bun început, mulți dintre voi sunteți dezamăgiți în acest moment. Folosește energia oricăror dezamăgiri pentru a-ți hrăni proiectul cu o emoție autentică. Să știți că de multe ori, când trecem prin probleme, așa le spunem noi, devenim mult mai puternici. Știți vorba aia românească, ce nu te omoară, te face mai puternic. Arhanghelul Rafael este arhanghelul vindecător. Îți spune așa, că ești alesul și protejatul său. Ai atins o mare realizare în sfera armoniei tale lăuntrice și meriți să primești darul vindecării. Ești binecuvântat. Cumva, indiferent prin ce momente treci tu acum, Arhanghelul Rafael îmi spune că te vei vindeca. Arhanghelul Gabriel îți spune să folosești această energie a dezamăgirilor pe care le simți acum, să mergi mai departe. Pentru că totul trece, totul se poate rezolva. Exprimă-ți creativitatea. De cele mai multe ori când suntem în astfel de momente, ne întoarcem către noi și ne vedem calitățile. Ne putem exprima creativitatea într-un mod mult mai autentic.
decât am face-o atunci când suntem fericiți, distrași de la noi cu diferite evenimente din viața noastră. Foarte evident, numărul 3 pentru mulți dintre voi. Poate vă spune ceva acest număr. Văd aici că muzica vă poate duce într-o altă stare. Cred că pentru mulți dintre voi e nevoie de o singură melodie pentru a te fermeca, pur și simplu, și a te duce într-o altă stare. Ascultă muzică. Te poate ajuta în următoarea perioadă să te reechilibrezi, să te calmezi. Haideți să vedem ce ne spun și cărțile de tarot pentru voi în luna noiembrie. Energia generală pentru voi este Cartea Îndrăgostiții, o arcană majoră foarte importantă. Poate ești într-un punct în care de acum încolo vei experimenta dragostea adevărată. Poate ți-a scos pe cineva din calea ta, din viața ta, tocmai pentru a-ți aduce dragostea adevărată. E foarte important să te deschizi către ceea ce urmează să intre în viața ta. Poate fi vorba de prietenii profunde. Poate fi vorba de dragoste adevărată pe care o poți experimenta după vindecarea ta. O alegere, o decizie foarte importantă pe care tu ai nevoie să o iei în următoarea perioadă. Poate de aia și este necesar un timp petrecut cu tine să știi ce decizie te avantajează. 9 de spade. Mi arată grijile tale, mi arată frica ta, îmi arată nopțile pe care tu nu le poți dormi. Momentele grele prin care treci. Te aștepți parcă la tot ce este mai rău. Este practic o permisiune pe care tu o dai gândurilor negative să te cuprindă. E o frică nefondată. Da, e adevărat, ai trecut prin multe, ia uite, 10 de spade. Ne arată aici că vei termina cu această situație. Poate unii dintre voi sunteți în acest punct, așa cum am resimțit de la bun început, alții dintre voi poate încă n-ați ajuns acolo la acel moment în care să spuneți gata, stop, până aici nu mai pot. Dar luna noiembrie cu siguranță aduce pentru voi sfârșitul unei situații grele. Sfârșitul tristeții, sfârșitul unor suferințe. Este o oportunitate ce se deschide pentru tine de a experimenta noutatea. Luna noiembrie să știi că te va surprinde prin schimbări pozitive, rapide, neașteptate. Parcă totul se mișcă așa extrem de rapid pentru tine. Da, poate fi și un stres cauzat de schimbările astea extrem de evidente și rapide în viața ta. Poți să resimți la un moment dat mult stres, oboseală. Dar știi că ești în punctul în care e necesar să protejezi, să impui niște limite, să protejezi ceea ce tu ai creat până acum, tot ceea ce tu ești până în acest moment. Văd că ești oarecum pregătit sau pregătită să faci față. Tot de aici îmi arăți că parcă în continuare tu te aștepți la cei mai rău. Adică chiar dacă conștientizezi că ce a fost mai rău a rămas în urmă, ești în continuare așa, în gardă. Da, poate fi și o modalitate prin care tu să arăți, n-am să renunț. N-am să renunț și voi face tot ce îmi stă în putință să am viața exact așa cum mi-o doresc. Dar trebuie să știi ce-ți dorești.
4 de monede. Spune foarte mult această carte. Îmi arată închiderea ta. Suferințele prin care tu ai trecut arată că acum te-ai închis ca într-o colivie. Ții de ceea ce ai, să nu pierzi nici măcar, să nu pierzi și acel puțin pe care tu îl mai ai. Dar în același timp știi ce? Nu deschizi brațele să primești ce urmează în viața ta. Poate ceea ce urmează e mult mai mult decât tu poți să-ți imaginezi și decât tu deții la ora asta. Poate ții de o persoană atât de tare, crezând că n-ai să mai găsești. Dar, de multe ori, Dumnezeu ne surprinde și ne dă mult mai mult decât credeam noi. Poate Dumnezeu îți arată că meriți mult mai mult decât ai primit până în acest moment. Este, dacă vreți, o lună de tranziție pentru voi. O lună în care îți gestionezi destul de greu stări multiple, de anxietate, de entuziasm, pentru că sunt schimbări, le simți, le vezi. O lună agitată, aș spune eu, dar în același timp vindecătoare. Haideți să vedem un sfat pentru voi. Sfatul pentru voi e să preluați conducerea vieții voastre. De multe ori stau și mă gândesc că poate nici eu la momentul potrivit nu înțelegeam foarte bine acest sfat. Ce înseamnă asta? Înseamnă să ieșim din starea de victimă, să ieșim din acele dureri, să le acceptăm că astea sunt, aia e situația actuală și că ne-au rănit pentru că am permis, poate, iar odată cu a te impune, cu a schimba, cu a prelua conducerea vieții tale, poți schimba și atitudinea celor din viața ta. Impui niște limite sănătoase. Nu te mai lași afectat de ceea ce spun ceilalți, pentru că tu ești stăpân pe tine, stăpân pe viața ta. Tu știi ce meriți, tu știi valoarea ta. Asta înseamnă a prelua conducerea vieții tale. Și sper că m-am făcut înțeleasă și sper că vă plac astfel de mesaje. Vă mulțumesc pentru că sunteți alături de mine zi de zi. Spun bun venit noilor abonați și aștept cu nerăbdare mesajul vostru în comentarii să-mi spuneți cum ați rezonat și cum vă plac astfel de citiri. Vă pup! O lună minunată!